Și da, în cauza că nu îi merge și eu am săgeți și cam atât îmi trebuie, mai mult decât am venit. Bă, ar fi am văzut acum când am intrat la Play, am văzut un skin cu Dirt. Și o să stai așa un pic. Dar nu mergi să școară. O să mă arunc în văd ca să poată și Andrei să joace cu noi. Și pa! Așa. Pe telefonul lui Andrei Îl scoate. îl scoate și din cauza de aceasta nu poate. Și nu o să mai jucăm Skyr și o să ne jucăm Survival. Așa, ieșim. Sau punem pe stop. Pardon, am intrat pe altceva. Am intrat la mod. Așa. Andrei e foarte recăjit, o să... Sunt foarte. Andrei, jucăm pe mapa aia care am jucat atunci cu Marius. Nu, dai pe alta. Fă alta, mă. O să fac altă mapă. Aștept pe asta. Adică las acolo, că poate mai mă joc eu cu Marius. Punem un... Nu poți, fără dificultate. Poate că am telefonul descărcat. Poate te mai joci cu mine. Mâine... Stai, pardon. Mâine o să filmez și cu Marius și cu Andrei. O să descărc Skyward și o să-i bat pe amândoi la Skyward și că sunt foarte bun. Aș vrea mai bine Survivor. Hai și Survivor. Mai bine Survivor. Și să încarcă mapa. Să încarcă Andrei. O să revenim după ce o să se încarce, că nu știu de ce se încarcă. După ce. Și am început din nou vlogul. Vlogul. Episodul. Că mereu mă încurc. L-ai luat după Ilie. Da, după Ilie. Băi, lag. E perfect sănătos serverul. Ia, dăm una ca să... Tot așa. Cam. Asta e mai șmecheră mapa. Bă, dă-mă cât de șmecheră aici, lângă câmpie. Ai și tu. Pom. Ma să fie așa un... Nu, că Alex să și să primim. Bă, Alexe. Fii, hai, gata. De ce să facă el treaba? Adică ce treabă cu Alex? Ce înseamnă? Plictiseală. Păi da. Strângere de viață treaba pentru Alex. Alex, dacă nu faci treabă în viața, o să ajungi Pompier. la hat, o să ajungi cercetător. Și cam așa. Mă exprim eu. Mars acum deviază. Da, deviez. Mi-a spus mie Andrei, fiindcă Marius a scos încărcătorul lui taică. E chiar amuzat. A scos încărcătorul lui taică-său. Taică-său când a venit a spus că îl bag în pământ. Da. Știe și Alex, să minte frumos. Bă, ce mișcă așa zici? Minte, așa a spus că când a venit taică-său, Mițâna. când a venit taică-său, i-a spus... Taci mă și tu. Gata. I-a spus că de ce că a stabilit dacă îl bagă în pământ. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Hai că am eu crafting. Eu glumim. Nu, să nu vă las după. Eu am glumit, am vrut să fac doar o glumă. Ce nu să te simți vinovat? Pentru ce să mă simt vinovat dacă a pus omul care ești deștept? Nu, dar zic așa. Marta a fi spus că adevărat. se simte vinovat. Nu am spus. Eu strâng pentru casă, tu faci unul al 3, bine? Auziși? Da. O mergi la Peco? La peu. Alex și se bronzează în soare. La mare. La mare.
mă dau... Nu la mare, Andrei înfierbântat în soare. Ei sunt, cum să spun, măscăricii clasei. Da, tu ești... Că era să spunem un altul. Wow, ce vocabular frumos. Îmi place vocabularul lui. Oh, ce frumos îl zice. Bă, Ah, vrei să spun? Nu am mai înțeles. spune tu nimic. Dar Taci spun, cu spun aici la fanii tăi. luare, vezi? Uite un măr. Vezi, mărule? Tu ești măr. așa e și proiectul lui Marius Măru. Dar nu e adevărat. Sau Nu e Cizmărașul. adevărat. Nu e adevărat. De ce minți? La angloie. Unde Să ești? n-ai un topor. De Da. piatră vreau. De că vede Diamond. Na, uite, vezi mărul ăsta, cu ăsta dai. Haide. Mersi. Încep să tai alte mere cu un măr. Logica mea. Mă, ce merg ei? Ah, Araboic? De izmele. Un de izmele. De să fac Clasic izmele iau. cu ele. Bine, mă, că lui e profesional. E clasic. Ia de la cu izmele. Bă, eroi în pijama. Da, hai mă, lași. Cine prima? am găsit sat, am găsit sat, am Te găsit sat. omor, te omor. Unde? Wow, ce noroc am avut, bine că m-am uitat încolo. Nu mai deduceam. Eu să Du-te la fierărie. Ale, primul. Acolo mă duc, Marius, Acolo te bat eu. dar nu cred că e fierărie. Nu. De ce să nu fie? Ce a fugit? A fugit fierăria? Bă, aici cred că e portalul spre Nend, Ei, stai jos. pe dragon. Și crezi că noi bate dragonul? La, Vă bate el pe el, vă bate el pe el, Opa! mai bine spus. ce-ai făcut? Ce-ai făcut, nene? Tânharul mi-a cartofii. Ce ești ăla? Bă, dar nu e nicio fierărie, Andrei, caută tu. Caut, ce crezi să fac? O fi în pământ. O fi în pământ. Da. Bă, cum Ia adică? skin-ul ăla de pământ și imediat are în pământ. Stai așa, că eu Ce să... crezi că nu aici? O să mă răzut aici, e blozare de africani. Bă, Andrei, vezi aici, aruncă-mi un topor, hai. Unde, mă? Aici, lângă fântână. Păi nu Vezi ți-a aruncat unul. Că nu dădu topor. Păi și tu. Nu mă lângă fântână, aici, jos. Păi, vrei topor? Târnă Adrea să cop. sap. Oh, Târnă Nu, cop. cum, nu topor, păzăși tu pe românește, nu pe engleză. uite bă. Că Andrei nu poate. Bă, Stai că Andrei e deștept ca oia cum face pârți. Am unul, atât. Ai două. Eu nu te văzui. Bă, dar să de doar de piatră, deșteptul pe pământului. Hai. Stai că sap eu aici, stați-l. dete! O, că mă dau, dar... Mă, te bați eu și mor. Dar nu cum? Sap, mamă. Stai. Dă-mi că scoate din... Mă, tu fusesc prost, zău. Bă, de greșeală. Din greșeală te crezui, așa faci și de fiecare dată. Hai, din omoară-mă. greșeală. Să mă dea acolo, că nu pierd așa. De ce bagi? Marius, nu mai mă de locul ăla. Și atunci nu te văd. Acolo. Nu e locul ăla, mă, că nu te văd. Bă, Încolo? încolo. Nu. De ce sări și în apă? Ce găsirați? Eu găsit niște Iron. iron. Te omoră, Andrei, așa-i? Da. Bă, cât iron e și aici, că mă, ești nebun. Că Uite satul pe acolo. Acolo stai acum jos la tine.
Alexe, fă o intrare, așa, ca să intre și el. Da, să cum urcă, sar. O intrare. O intrare de an. O De trapă. bun venit. De bună... Dimineața. Da. Mă, aici ești? Mai bine de bună seara, că Bă, da. Alex, mai urcă și tu. Ia uite. Nu că nu nu. mori. Ce să așa? Nu Uite, să muri. Du-te, bă, de aici. Bă, dar chiar atât de prost să iei după Marius. Mai pune și tu mai blocul mai sus, te închizi. Mai pune unul sus cât poți. 400. E bine? Bă, ai 12 iron dintr-un loc. Da, și mai sapă în jos, că găsești și mai multe. Nu mai sapă jos aici. Poate dau Urcă-te, urcă-te sus așa. Eu zic să mai sapi. O, că după aia săpăm. Bă, ce gât de la orice. Ce gât? Ce gât de la... Ce gât? Dar la tine se vede frumos, bă. Hai, te urcași? Copația că mai găsi. Ce? Să nu mori iară. Dar nici nu te arunca. Să o conopidă. O ce? Nimica. O conopidă. Uite, iar bun. Bă, du-te de aici. Bă, pune odată. Bă, dacă mai ții odată Andrei după ăsta, eu mai filmez în viața mea cu tine. O, bă, că mișo. Vrei să mă duc? Vrei să ajung la tine? Nu. Bine. Dacă Băi, te vii de acolo, băi, te omor cu mâna goală. Mâna goală, adică pe tine. Dă o palmă peste, uite-te. Un croșeu. Da, te lasă, nu fac. Te lasă, dar te lasă. Nu știi să vorbești românește. Dar tu știi. Da, eu știu să vorbesc românește, nu ca tine. Știi să vorbești tu în căcat. Bă, fără... Deci, Căcatul nu e rădătoră. Andrei, nu mai țări. Bine, nu mai să. Sari sus. Nu sari în jos. Cum zicea Andrei, eu îl întreba. Andrei, cum sare omul? El, în sus. De fapt, nu cum sare omul. Că sare, de sărit sare în sus. Eu am zis, Am dat și mie dacă aici sare de omul, unde cade? El cade Nu. în jos sau în sus? Și el Bă. în sus. Nu, nu. Dau un topor, măcar. Ceva. O de aia de pământ și gata, e de ajuns. Uite și aici. Uite. Și aici încep cu aceste lemn. Uite în spatele tău. Da. Și gata. Dau bom. Ai, vrei să ajungem acolo din ăla? Mă, eu nu cred că e aici. Ba, da, da. Bă, dă la mine. Tu știi că telecop. trebuie să Da sari în la jos? mine, telecop. Și Da, aruncă la mine. nu săpa în partea asta unde săpa eu, sap în partea. Păi ce, nu tot acolo a ajuns sau cum? Nu, dar sap în partea ta, auziți? Hai că sap și eu. Să pe partea aia. Așa, fă... Până dau de pământ, până dau de piatră. Are de să spargi într-una din greșeală, că ne râdem pe el și facem inundație. Uite, a găsit Andrei cărbune, dar nu le ia. Ce cărbune? O orbăciune a pământului. Bă, mai sus, dacă tu nu Ar fi culmea acum să găsim diamante. Andrei s-a stupăzat, măcar ai torție. Nu, că acum dau de el. Sau de lavă. Ar fi ceva. Dați acum amândoi de lavă și mă rog pe aici. Pește. Ce te peșteră? Să mă mur sus, nu găsi. A, dacă eu găsi ăsta aire. Bă, de ce piatra e asta? Are mai sapă în jos, ia cărbunele ăsta. Mm. Dacă ai lemn, e bine. Dacă n-ai, mult noroc și înainte. Ajună-mă. Ce mai stai? A, uite, ai niște puieri de pomi. Tai pe ea mici. Da, cu drujba. Oi, dă-i cadou. Lași mă că de tu cadou de o marți. Cam atâta, fraților, asta a fost Wow. tot. Băi, cam mult. Cât sunt? 15 minute. Wow. Cam atâta, să nu uitați să Așa de apă. 18.
să apăsați butonul de like și să dați subscribe și cam asta a fost. Și prietenul meu a găsit Redstone. Ăla cu ce se ia? Cu cel de iron. Cu cel de aer. La revedere, pa!